Vai Cu de masă capul cu tot întreg, avea undeva peste 800 de kg. Vai de capul meu. Și a mai fost un moron mare, la vreo 400 și ceva de kg, era cu icre, vreo 73 de kg icre a dat, când era din America de Sud președinte, acum nu mi-aduc aminte la președinte, din Venezuela, din alt stat care, așa, și a venit și la Sfântul Gheorghe să viziteze Tirana. Și au plecat pe capătul Melerii, se deschidea o altă lagună care se spunea Curt, adică fundătură. Aha. Așa, și locul ăsta se instalau carmațele astea. Carmațele în primăvară, iar în toamnă se băgau, cum spuneam, în larg, la adâncimi mari. La adâncimi mari. Că furtunile care suflau, se produceau în toamnă așa, îl puneau și pe el în mișcare. Odată a ținut furtuna vreo 4 zile. Nu i-a lăsat să iasă la mare. Și când s-a mai liniștit așa puțin, s-a dus la mare, au petrecut ce-au petrecut, n-au terminat toată treaba, au mers și a doua zi. Că-ți credeți că a ieșit? 33 de tone de murun. La ăștia două ieșiri. 33 de tone de murun. Care câte 5.000 de kilograme. Și deci murunul se prindea mai mult la furtune. La furtună. Da, și ăștia de nord. Așa, când suflau, ridicau și apa, opreau cursurile Dunării și a Solinei și a noastră și atunci creștea apa în înălțime, inunda satul, inunda alte mijloace așa care erau. Dar nu ne speriem că asta se producea aproape în fiecare an de zile. În fiecare an de zile voi inunda satul? Da. Până au instalat digurile astea. Până în 77. Când au instalat digurile. Adică au ridicat digurile astea de nisip. Ne-a inundat. Ah. Ne-a inundat, iar. Am strâns dimineața, ne-am dus la lucru, acolo când am ajuns capitania, a cerut șeful secției de misiune să ne dea pe noi cu cuterul răsunul, ca să ieșim până la capul insulei, așa că ei și-au luat un cargou acolo și vrea să vadă dacă are nevoie de salvamare. Am ajuns în dreptul lui, dar în mare n-am ieșit pentru că erau valurile mari. Erau foarte mari. Și ne-am întors înapoi. Până am ajuns noi la Sfântul, grănicerii comunică de la Ciotec la cei de la Sfântul Gheorghe. Anunțați capitania că cargoul a plecat. El era încărcat cu minereu. Și de obicei a prins cu prova fundul și a aruncat din minereu afară. A aruncat minereu și a mai sălțat puțin și vântul sufla din ce în ce mai puternic. Și l-a mișcat și a plecat. Da. Și când am plecat la lucru, am plecat în Bocanci. Când am venit așa în bazin pe la 11-11:30, cu discuții, nu se mai poate, satul e inundat, ei ajung în centru și văd un vecin la câteva case, că aici, eu câteva case, și năpalele care-i treabă. Uite, merg acasă, am venit, am făcut cumpărături și bună ziua. Și merg acasă. Nu mă ieși, cum să nu fie eu? M-a luat, cu barca am ajuns până la poartă. Cu barca? Cu barca. Acolo am strigat la poartă, a venit soția și mi-a adus cizme. La cizme. Cât era apa? Jumătate de metru? Era mai sus de genunchi. Deci mai mult de jumătate de metru. Vreo 70 de centimetri, cam așa. jumătate de metru era așa. Oricum, dacă se mai ridica vreo 10 centimetri, aveam apă în casă. Și
abia făcusem cu un an în urmă. Ca casa. Da. Viața eram obișnuit cu asemenea fenomene. Pește, cum spuneam, se prindea cu câte mărun în special. Celelalte specii vroiau liniște. Aha. Mare liniște. Marea liniștită. Da. Pe Dunăre la fel, așa, fără mărugomuri. Și apoi erau oameni la conducere de profesie, inginer pescar, adică inginer piscicol, tehnicieni piscicol, așa, și știau ce înseamnă prohibiție, ce înseamnă trandadaiu, ce înseamnă terbucul, ce înseamnă laptașul. Așa, astea erau niște scule care nu se interzicea pescuitul cu ele, pentru că făceai loc, tăiai niște sărci, așa, crăgeri de sarcie și cădeau în apă. Și atunci se forma acolo așa o liniște, așa, și pește se strângea. Acolo. Pe crângile ele se depunea tot felul de moluște. Așa, Și se strângea, da. Da, nerți mici. Și acolo venea și șalăul, și crapul, și somnul, venea la hrana, la prospătură. Pentru că ele erau niște scule care pește nu se încurca în plastic. Da, da, da. Avea niște torbe așa mari și acolo puteai să alegi pește care e cu măsură și îți convine să-l iei așa, să-l duci la cherana, dar erau pește sub măsură sau pește fără valoare. Și atunci aruncați scutura, plasă și da. erau multe și acum dacă le vorbești de trandazai. Trandazai nu face nicio pagubă, nici pe fund, nici pe suprafață. E un vă mare, așa, se face de obicei din sărma de 18. Așa. Și se face așa un fel de corn, așa. Se pune plasa acolo, așa, dar se pune plasa dublu. Și la fel în el, dacă e pește, s-a strâns acolo, dar nu se încurcă, se prinde doar de pilișoare, are șorțanul o pilă aici pe coloană. Aripioara aia pe coloană. Da, da. Și aia se încurcă. Aia se încurcă. N-are nimic. Nu, poate că rade deranjează fundul Dunării și pește vine acolo. Mai e atâta cunoaște, atâta spune. Da. Pește se duce acolo la grăpița respectivă și acolo găsește pusă masa așa. Și sunt interzise multe scule pe care nimeni nu știe de ce sunt interzise ele, pe care nu aduc pagubă sectorului piscicol. Oamenii necunoscând că cum se merge prin relații, la centrala noastră de adunare sunt și din Maramureș, sunt și din... N-au o treabă cu duroarea și cu... Da. Da. Păcat că s-a pierdut, după 90, ce afaceri se făceau cu icre negre. Chiar arătau odată unde era locul lor de pregătire pentru expediții icre. Strângeau din toate zonele unde se putea prinde morun cu icre. Călărașul era aud dintotdeauna așa. Îmi plăcea morunul să urce. Deci urca pe Dunăre până la Călăraș, fără nicio problemă. Urca și strângeau totul. Și când i-au descoperit, capul echipei s-a oprit tocmai în Noua Zeelandă. Avocat de profesie, a stat acolo în Noua Zeelandă până a încetat urmărirea penală. Penal, am înțeles. Pe care s-au întors. Familia aia care este turnată
fundația acolo la câteva case e a lui. A lui. Aha. Dar unde au plecat ei, unde e, nu se mai știe. Era gașca serioasă la primărie acolo, așa, cu primarul în frunte, legalizat, parafat, s-a împilat. Mulțumesc mult. Așa schimbați mie, unul îmi pare rău de asta. De asta n-are din frumusețe ei nici 10% ce-a avut. Cât ce-a avut? Nici 10%. Da. Ce-a avut? Păsări multe. Da, Păsări multe, locuri frumoase, canale curățate, pentru că vinea, erau niște șalupe papuc, le spuneam, Care? dar erau echipate cu 150 de cai, motorul, Aha. putere. Introduceau în baltă și scoteau de acolo ceamul cu stuf. Îl băgau goale în zona unde se recolta și se balota stuful și le scotea după aceea la Dunăre, unde preluau remorchere mai puternice. Și trăgând ceamul ăsta de 200 de tone, 6 metri lungime și vreo 20 de metri lungime, așa, se dădea totul peste cap. Și ieșeau la fundul canalului, la suprafață, toată mizeria care se decanta. Da. Care se Și atunci se și curăța. curentul fiind cu tendință spre Dunăre, vărsarea canalului Așa. respectiv în Dunăre, Îl ducea în se Dunăre. scurgea și aia, da. Acum nu mai decolmatează nimeni, nu mai se întâmplă nimic. Vineau aici graichere, să decărmate. Ce faci voi, Vasile? Păi, ce să fac? Trebuie să strâng întâi bani la șeful ca să cumpăr nișetul și păstrică și păstrugă și tot. Nu e interesant. Mersi mult, Nea Timoșca. Știi că foarte... Deci e o istorie ce spui mata aici, pentru că mulți oameni în vârstă nu mai sunt și care au fost și care știu și e păcat că se pierde. 41, 42, așa, am început să înțeleg despre delta asta, că am început să mergem mai ales la Medeaua. Era plin de pește. Tata ai născut aici? Aici născut, cred că sunt cel mai mic din cei 11. Ai avut 11 frați? 11 frați am avut. Și mai ai vreunul? Eu și o soră, sora a doua, al treia la naștere, cum are 93 de ani, 92, plecată pe Și mata cât ai, 93. Nea Timoșca? Da, eu ultim, Cât ai, Nea Timoșca? Câți ani ai? 79, Mulți înainte. mulțumesc. Și ne duceam acolo, ne duceam la farul vechi, încă era farul în funcționare, canalul care se bifurca și ducea spre ieșire în laguna Medeaua, așa. Se spunea la fiecare area numele. Aici intram pe Săredni. Dincolo, la bifurcare, aveam turește, că erau turcii pe partea. Și fiecare avea denumire, Dunghișor, așa tot avea denumire. O denumire, păi normal. Iar comunicarea între ei, între ele așa, era gârle săpate la lopate. De exemplu, că și tata a lucrat în agenția de protejare a fondului Chișicul și vinea inspectorul de la Tulcea, în special după ce a făcut profunde cercetări